Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta telefonul Sony Xperia XZ2. În fața noastră în acest moment avem varianta demo a lui Sony Xperia XZ2 și de menționat este faptul că ambalajul final al acestui telefon poate să difere față de varianta demo pe care vă vom prezenta-o în minutele ce urmează. Acestea fiind spuse, haideți să deschidem cutia telefonului împreună. Și în cutie, primul lucru pe care îl vedem este telefonul în sine, telefon ce arată foarte bine, dar asupra căruia ne vom îndrepta atenția imediat. Deocamdată, haideți să vedem ce alte accesorii mai găsim în cutie. În primul rând, avem un plic ce conține documentația telefonului, avem, evident, încărcătorul, cablul de încărcare și de transfer date USB tip C și cei de la Sony nu au uitat să ne adauge și un adaptor de la jack de 3,5 mm la USB tip C. Cei de la Sony revin anul acesta cu modelul XZ2, telefon ce se bucură de un design complet nou. Pe partea din spate, acesta este acoperit integral din sticlă, lucru ce îl face destul de alnecos. Tot pe partea din spate mai avem și cititorul NFC, senzorul de amprentă și camera foto ce beneficiază de un senzor de 19 megapixeli, cameră ce este ajutată de un blitz LED, iar pentru performanțe sporite, cei de la Sony au mai adăugat numeroși alți senzori ce oferă lui XZ2 un real avantaj la capitolul fotografie. Pe partea din fața telefonului, în zona superioară, se află senzorii pentru luminositate și proximitate, earpiece-ul și camera fotofrontală ce beneficiază de un senzor de 5 megapixeli. Ecranul telefonului măsoară 5,2 inch în diagonală și are un panel IPS cu o rezoluție de 2160 pe 1080, având astfel un raport de 18:9. Iar sub ecran se află brandingul Sony împreună cu difuzorul acestui telefon, difuzor ce se aude destul de puternic. Telefonul este înconjurat de o ramă metalică ce îi conferă rigiditate, iar pe partea lateral dreaptă se află butoanele pentru volum, butonul on-off și butonul dedicat camerei foto. În partea superioară avem sertarul pentru cartela SIM și cardul microSD, precum și un microfon secundar, iar în partea inferioară avem microfonul principal pentru preluarea apeluri și portul USB Type-C. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.0, sistem de operare ce vine la pachet cu interfața personalizată a celor de la Sony, interfață prin care putem naviga cu ușurință, având în zona superioară comenzile rapide împreună cu notificările. Telefonul primește actualizări în mod frecvent, iar în zona inferioară are poziționate butoanele virtuale pentru navigație. Cei de la Sony ne-au mai instalat câteva aplicații pe telefon, aplicații ce nu ne deranjează absolut deloc, iar acum haideți să trecem la testele sintetice, unde în testul sintetic Antutu telefonul s-a descurcat excelent și a reușit să scoată scorul de 257.389 de puncte. Iar în testul Geekbench 4, telefonul de asemenea s-a descurcat excelent și a reușit să scoată scorul de 2426 de puncte în testul Single Core și de 8368 de puncte în testul Multicore. La capitolul camera foto, telefonul Sony Xperia XZ2 stă foarte bine, beneficiind de o cameră foto cu un senzor de 19 megapixeli ce captează imagini deosebit de clare și pline de detalii, cu un profil plăcut de culoare. De asemenea, această cameră este capabilă să filmeze în slow motion la 960 de cadre pe secundă pentru câteva fracțiuni de secundă, astfel oferindu-ne o perspectivă diferită asupra lucrurilor. Telefonul rulează pe un chipset Qualcomm Snapdragon 845, ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 2,7 GHz. Ca accelerator grafic avem un Adreno 630 și 4 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare avem o memorie internă de 64 de GB, memorie ce poate fi extinsă prin adăugarea unui card microSD de până la 400 de GB. Iar pentru autonomie mai mult decât decentă, cei de la Sony ne-au inclus și o baterie de 3180 de mAh, ceea ce ar trebui să asigure o zi de utilizare normală. În concluzie, cei de la Sony, prin modelul XZ2, au reușit să creeze un flagship ce ne impresionează atât din punct de vedere al specificațiilor, cât și din punct de vedere al designului, având totodată o cameră foto ce se descurcă mai mult decât decent, chiar și în condiții de lumină scăzută.
Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!